Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă a realizat statistica referitoare la rata șomajului pentru luna ianuarie în județul Neamț. Zona Roman rămâne în continuare una cu cel mai ridicat grad de șomaj din județ. La sfârșitul lunii ianuarie, în evidența AJOFM Neamț, era un număr de 11.325 de persoane înscrise ca fiind în căutarea unui loc de muncă. Dintre acestea, doar 2.781 primeau indemnizație de șomaj. Acest lucru a determinat că la sfârșitul lunii ianuarie rata șomajului să aibă valoare de 5,64%. Pentru zona Roman, în evidență, sunt 3.997 de persoane, din care în plată doar 790 de persoane. La nivelul județului, comunele cu ponderea șomerilor cea mai mare sunt tot din zona Roman, printre acestea numărându-se Văleni, Valea Ursului, Boghicea, Dulcești, Oniceni și Pâncești. Toate aceste localități pe care le-am menționat au ponderea șomerilor cea mai ridicată din... În zona metropolitană a municipiului Roman existau 3.997 de șomeri cu rata șomajului de 3,23%. Comunele cu cea mai mare rata șomajului rămân Văleni, Valea Ursului, Boghicea cu 17,7%, Oniceni cu 16,82% și Pâncești cu 13,36%. În Roman existau în luna ianuarie 595 de șomeri în plată, reprezentând 1,22% din populația stabilă între 18 și 62 de ani. Rata șomajului în capitala județului Piatra Neamț era în prima lună a anului de 1,25%, existând 961 de șomeri în plată, în timp ce la Târgu Neamț rata șomajului a fost în ianuarie de 4,98%, fiind înregistrați 381 de șomeri.